Start. Salut! Bine ați venit pe canalul nostru! Pentru cei care nu ne cunoașteți, noi suntem Edi, Simona și Sofie. Ne bucurăm că vă uitați la noi și că vreți să aflați mai multe despre ceea ce s-a întâmplat cu noi în ultima perioadă de timp. Noi nu am putut să mai postăm de ceva timp datorită fetiței. Ne-am gândit ca astăzi să vorbim puțin, așa cum a zis Edi, despre ce s-a întâmplat, dar în special despre experiența mea, a noastră, legat de nașterea fetiței. Da. A fost cum nu ne așteptam. Probabil la multe mame se întâmplă asta. Își plănuiesc nașterea copilului lor într-un anumit fel și se dă peste cap totul. La fel a fost și la noi, aș putea să zic. În primul rând, am trecut mult peste termen. Noi am crezut și am simțit că o să nasc la timp sau poate chiar mai devreme de termenul dat de cei de la spital, dar am născut după 9 zile, după termenul dat. Am avut cu o săptămână înainte semne de travaliu, adică, da, am avut semne. Sunt mai multe detalii, acum nu știu cât de ok să le dau cu amănunte. Și chiar credeam în fiecare zi că gata, noaptea asta o să nasc sau a doua zi sigur o să fiu la spital și o să nasc, dar tot treceau zilele și nu se mai întâmpla. În final, cu vreo 2 zile înainte de a naște pe fetiță, asta pe 3 martie a fost, eu voiam foarte mult să fac curat în casă și deși eram obosită și nu mai puteam, tot voiam să fac cât mai multe, să fie totul în regulă, mai ales că știam că o să vină și părinții și voiam să fie totul ca la carte, ca să zic așa, da. Și aveam dorința asta în continuu de a aranja lucrurile, de a face curat, de a șterge praful, etc. Edi zicea că ăsta sigur e un semn că o să nasc în curând, dar eu ziceam că nu, eu pur și simplu vreau să fac curat. Da. Da. Erai foarte agitat atunci, Eram foarte hai să fac aia, hai să fac aia și da. erai în priză pe tot acolo, timpul. în camera, unde aveam mai multe adunate, mă urcam pe acolo să caut într-o cutie, una alta. Eram, da, foarte activă, ca să zic așa, prin casă. După aia, noaptea respectivă, am început să am contracții, cam din 10 în 10 minute a fost și am zis, chiar am crezut după aia a doua zi, pe 4, că o să nasc. Dar tot nu a fost așa, deși noaptea de pe 3 am avut contracțiile respective. A doua zi, în timpul zilei, au început să fie mai rare, la intervale mai mari și tot puteam să vorbesc așa în timpul contracțiilor.
eram cât de cât totuși pe pământ, ca să zic așa. Când veneau erau destul de intense, dar tot puteam să cooperez cu cei din jurul meu. Da. Am avut un ajutor foarte bun pe Joy, este aici o prietenă de-a noastră. Ea a fost înainte să se pensioneze midwife și ea a avut, moașă, în română. Ea a avut grijă de mine pe parcursul sarcinii, aș putea să zic așa, deși am avut și moașa la care mă duceam la spital. Ea m-a ajutat sincer mai mult, cu mai multe sfaturi și atât fizic cât și psihic și emoțional ne-a ajutat mult. Într-adevăr, ne-a fost de foarte mare ajutor să avem pe cineva care este de aici, din Anglia, și care știe toate mersurile și cum decurg toate lucrurile cât privește sarcina în sine și momentul de după naștere. Și da, cum a zis și ea, suntem foarte recunoscători și mulțumitori de faptul că am avut o prietenă și o avem încă, pe Joy, care ne-a fost alături în orice moment, orice oră a fost acolo, ca un înger pentru noi. Da, și a fost într-adevăr de mare ajutor. Și după aia ce s-a întâmplat? După aia, deci cum ziceam, în timpul zilei a început să fie mai rare, îmi pierdusem speranța, sincer mă simțeam, nu aveam o stare bună, asta era adevărat, știe și Edi, îmi venea să plâng mult pentru că fetița nu mai venea și nu voiam să fiu indusă. Deci dacă trecea și ziua nouă când am născut-o pe ea, adică 5 martie, trebuia să fiu indusă și nu doream deloc lucrul ăsta pentru că știam din auzite că atunci când ești indusă, durerile sunt mult mai mari și așa durerile sunt mari, dar când ești indusă și mai mari pentru că procesul nu este unul natural. Da, și apoi a trecut și ziua respectivă de 4 și noaptea aceea, spre 4. da, de pe 4 pe 5. Am început să am iarăși contracții mai dese, cam din 3 în 3, nu, prima oară cred că a fost din 5 în 5 minute și erau intense, chiar simțeam la un moment dat așa că nu mai puteam și am zis că o să sun la spital. Cei de la spital mi-au spus că ei cred că nu sunt încă pregătită pentru a naște și că încă sunt în faza incipientă și să mai stau acasă, dar dacă eu chiar vreau să merg la spital, pot să merg ca ei să verifice, să vadă cum e situația acolo jos, dacă chiar corpul meu e pregătit să nască pe fetiță sau nu în curând. Și eu am vrut să merg la spital pentru că chiar simțeam că nu mai pot duce mult. Da, asta pe la ce oră? 2 Pe la 1 a fost, țin minte, 1:30. Când am ajuns la spital, da. Da. Și am ajuns acolo, am intrat doar eu. Din păcate. Da, și moașa acolo mi-a pus întrebări, mi-a luat tensiunea, febra, etc. și printre care m-a și verificat să vadă cât de dilatată sunt, iar eu nu eram decât 1 centimetru dilatată. Am plecat dezamăgită, îmi venea să plâng de acolo pe drum spre casă pentru că am zis că dacă până acum tot procesul ăsta a fost așa, cine știe cât mai durează și cum o să trec prin durerile care o să urmeze. Dar, slavă Domnului, a fost un proces destul de rapid, zic eu, până ce să fiu internată, pentru că apoi la 8 dimineața, 8 dimineața ai fost. până atunci nu vreau să zic că în timp n-am dormit deloc, deci de vreo 2 nopți nu dormisem din cauza durerilor, mai ales în noaptea respectivă. Erau foarte dese, din 3 în 3 minute, chiar și mai dese. Am avut și mai dese, chiar și dintr-un minut într-un minut și erau chiar intense contracțiile. Ce voiam să zic de la început și nu am menționat e că a fost puțin ciudat, pentru că eu tot auzeam de la alte femei care spuneau că contracțiile se simt ca niște dureri de menstruație, de mult mai intense și le simt întâi sus, după aia cum se duc cumva mai în jos. Eu nu le simțeam așa. Pot să zic, la început a fost ca niște dureri de menstruație, dar în fine, contracțiile, efectiv contracțiile nu le-am simțit așa. E o durere unică. Nu am mai simțit niciodată și sunt sigură că orice fată care a născut poate să zic același lucru, că sunt niște dureri unice și foarte intense. Da, și cum ziceam,
Noaptea respectivă a fost o noapte grea. Nu puteam nici să stau în pat, din cauza durerilor stăteam pe jos mai mult, mai țipeam din când în când, după aia mă trezeam de durere și tot așa. În timpul ăsta Edi dormea cu dopurile. Asta și am vrut ca el să doarmă, ca să fie el odihnit, să poată să mă susțină psihic și fizic când o să fiu la spital, da. Plecări și asta. Și cred că o conta foarte mult. Că ai fost odihnit, da. Bine, că ce-i drept, eu m-am trezit din când în când, o vedeam pe Simonica acolo în patru labe, cum se zice, nu mai putea. Acum, nu știam cum să reacționez, cum să fac și am zis că, dacă nu-i doar ea în tipul ăsta de durere, mă gândesc că și celelalte femei, înseamnă că toată lumea, toate femeile o să treacă prin același proces. Da. M-am gândit că părea să fie ok. Deși dormeam cu oarecare frică, îngrijorare și mai ales știind că ea nu a dormit de ceva timp, cu atâta îngrijorarea mea a fost mai mare și mai așa necontrolată, că vreau și să doarmă puțin și chiar din moment în moment când mă mai trezeam și o auzeam asta, îi spuneam, hai încearcă să te culci, hai încearcă, vino aici să stai un pic întins, nu contează că nu poți să dormi, dar vino să stai întins sau hai încearcă din răzputeri să dormi și știu că era imposibil. Da, era imposibil. Normal că bărbații, ca zic așa, nu știu cum e și ei încearcă să ajute cum pot. Și da, eu cum ziceam, am vrut ca el să doarmă și... Ca mai apoi să fiu disponibil pentru următorul proces. Da, pentru următoarea etapă. Da. Da, și 8 apoi, dimineața. Da, am sunat iarăși la spital și am zis că sunt mult mai dese contracțiile. Ei tot puneau întrebări dacă dintr-un minut în minut pentru mai mult, pentru o oră, dacă au durat o oră sau în fine, tot felul de întrebări. Și eu i-am spus, tu zi așa că da, că da, deci erau... Eu înțeleg pe ei că nu vor să aibă acolo multe femei degeaba care stau și să nu fie pregătite să nască, dar în momentele respective chiar nu știu, mi se pare așa puțin ciudat. Pui atâtea întrebări, fata nu mai poate sta acolo în dureri și nu mai poate respira, nu mai poate etc. Și tu pui atâtea întrebări, dar din câte în câte minute, dar le cronometra, dar nu știu ce, etc. În fine, și așa e politica aici în Anglia. Am sunat, cum ziceam, înapoi și ei au spus că ok, vină la spital ca să vedem în ce situație ești.